Așa ceva n-am mai văzut de mult. S-a răzbunat pentru evoluția de la echipe. Bravo, Marian! Bravo, Marian! Excepțională săritură. Priviți corectitudinea execuției pe prima parte a mișcării. Stat impecabil. Ar cam fi de 900, nu? În mod normal o zecime. Să vedem ce curaj au arbitrii. Ce curaj au arbitrii. La această săritură o zecime. 9,850 pe linie. Singurul arbitru din Letonia care a dat 9,90. Se putea da 9,90 fără niciun fel de problemă. Cea mai bună notă a concursului, Marian Drăgulescu, 9,850 la sărituri. Suporterii români entuziasmați.